ți-am început, tu lumea ți-a început așa. Sau, da, și uite, și, da, dar ea spune, acum știm, ca și a cățămul e că, da, îi cheamă, Este mare problemă, da, dar nu știu, dar interesează ce face omul ăsta. Da, gândiți-vă, faceți din urmă, dacă nici, păi 30 din cine. Ne îndumusim. Avem astăzi Bruț de la proiectul Abdela, Georgiana Cătărăneascu Clasbei și Dani Nancu, care ne-a dus la traieste lucrate strani, chilini, mudate, tot iarunesc, care le îndreaptă cu mult breari. Și dacă aveți, îi putem să ne zică în dau zboare, dar poate să folosim și pe Aurica Pica, să ne zică dau zboare, ea este la Radio România Internațional, secția armonească, și de acolo să apucim spectacolul nostru. Da? Da. Infinit! Am grup și perioști grele de mare. Noi, din proiectul Abdela, în București și Constanța, la mari karaoke, noi sunt Gărița Oație și Slobozia. Ne gândim să ne adorăm soți, cu Camaonia. Proiectul nostru este frontabil o bibliotecă virtuală, care a zbroscut din mamărie, cu cărți armonești sunt, nu mai știm mamărie și mai știm aici. Asta frați la cărticii, cu colindii, cu jocuri, cu pirmitiți, drămtorate voi, gândesc cu aibă Haris, Văia Haris, cu poezii, cu toate ce vreți să învățați de acolo, de cărciun, nu mai știi cărciun. Azi ia ieșitul mic, Dani, să știți, nu are cană. Mai voi de oacă, friște de oacă, slobozia o aveți. Pură prolă, cărcioră. Hai, da, ne știm, îți dau. Ia, uitați, auați, strani, eu adunați din ea cât de strani și azi. Nu este. Am făcut cu doar ale mami, și ne simt cam înapoi pe la afară, pe la sări de afară, nu mai avem cu stani, cu coală, cu nisică, cu rână. Ne simt și locurile cu vinerea noastră, luăm un fustane țării de Macedonie, de la România Grămusteni, de acolo ținteam înainte Sârbiei, țea verde, poala este luată de acolo, din zona Știp, mai are și acronică, altă poală, altele sunt de la România Grămusteni de Bărgărie, Iscânteți Săsutea Oa, alte acolo, dar mâine tot Grămusteni de Bărgăreani, mai din Gărțiți, era pe pâine, Fustanea țea este turnată animai, țea dimensii de zburga, țea toacă de
pârnu, era de asimi, asta era de asimi, de asimi săi. Dibuși s-a băgat Iordania cu dubli, ațele dubli nu sunt de aici, mai și Iordania de aici. Lăgura s-a băgat de cap, de anumire. Și fustania ațea de care mă frăi, este de la Louis ți arată vârgăreanii, cum zic. Este de cadife, cadafei și cu prisusită cu hăităni, lai, cu prisul hăităni, înțele de asime și de cârsafe, și cu ciupări, mă mână turli. Vedeți că astea nu sunt unul porturile, era grămustema, spune că era eu aprocia baza țaia aici, ma salăxire cu bănare cu locul acordea. Și mi-ndui mașini să adunăm ca vreoare sigur în casă românească, nu știu cât de eu, probabil Constanța, ca acolo și eu, și acolo de acolo le adunai în minutele și acolo mi-ndescu și favorii se-ți față în vreoare. La iertare, dar voi sunt zâri straniu Armonescu. Știi feadă. Pifcior. S-a băchea cu părpoze, s-a băchea, știi? Țărușii nu am muncit. Alea astea sunt cu părpozi, mai sunt cu părpozi aușești, nu sunt de gramboați, alea sunt cu hârsafe, albe, sigur, cu hârsafe. Cioareți, astea sunt made in China. Câmeașa s-a băgat în jos, cu prin, pe supra cândușa, pârnul, este pârnul de aluge, cândușa de șiap, și pe supra îți băga și unul și jumidare. Nu afla nimic ca jumidare veche, și la bărbați mai adra, este era marțul, de mărțeară adrat, s-a adra din pârnă, pârtică și marțul și marțul mărțișor. Și cu aia este o juca, cioit, și este pungă de sihate, în care se băga sihate. Adrată pe el. Da. Da. Vizuiul este modelul de la Muzeul de Artă. Că eram la fete se băga starea, este de cadife, cu mulți călii, coală de lemn și este sarică. Sarica băga pe supă când le era arcoare. Și lămâra. Cu cap de astăzi și placa de pârn. Este transmonceană. Placa de pârn, toate piesele nu, chirură, maniti, araște, cuscuși, au rămas, gândesc la Muzeul Județean, au avut aflați multe căduși masă, să ia negăsit să adară pe expoziție băroare, mica mare. V-ați vedeți ți-averea, adunată de la Muzeul. Natura o călisim și pe Aurica Pica și Pitacula la Roma. Dora mi-a spart în cadrul, Cristin Mușat Sfântul, Peate și Piciori, Băbânează, Irachimatia părinților că adratul mi cheamă Copus, din biscuitul am mușat și adunat ază, Chiftuț, că este sărbătoare, că ini va părciun, că fură cronic, că pițară ghini, ama mini va să aduc și una cârteare, Dora mi cheamă, că papă ce nu are culoare și nu bergașe, și voi ca părinții și mai mult culcarea care este misticată a alții Slobozia, să aibă îngâtan mai mult cu sporul armonesc, că ați putea foarte Dora Lica și Lica unor felicitări la data de strane mușate și poate de Filipani și Cristi și Asfântul. V-ați zic că să nu chibă mai sporturi din afară, sigur și sufletul armonesc, și sufletul armonesc este atunci când ne zburăm dulțile grai de la dada și mama. Și aia este borgii au prota părinții în casă, a apoi afălcarea lipsește să facă și focus malatul, cu țăiniții nu au stresul. Ei înveață engleză, franceză, iții două limbă vă dați să înveață, vă înveață din oară. Mai lipsește să înveață și armonește. Faptul că va la ducă doar că tricunul cheamă și pe la secția armonească, permite armonește, să le ascultă, să bagă urechea. Voi, Dora Niț, nutriții a este mărți, vă aduceți să duceți ne cheamă
poate că nu minduiți, ma cristiani, fără de voi, ima mulți de voi, va să aminte acea putere și acel sentiment și va ia paradigmă pe este tineri, si crescurăști, înfițară mai multe de armâni și poți în parte a bârnurilor mai mici și așa ți bârnul de bârnul snuchiret. Nu va pățând multul, chiți duți în șați, noi armânii avem nica fraxii de acasă, ținem acea limbă mușată armânească și adețile noastre, va să avem azi și o mize aștept colindile armânești, ți-a și vă zbutim că ea este sărbătoare, și una din mândare de la mine, din voi tuți, sigura că și părinții a voștri vă spuseră, să așteptăm Crăciunul cu colindii, hărioși, nu vă crucească fără și să ne dăți la buseare când vă comunicați și așa ți să așteptați acea karaoke să amintă Hristovul. Și numai și voi și părinții. Nu am greșit din suflet la nostru. Serioasă. Tora ta și cu Lala mă năzâc când dau zboare, haide ca să vedem. Hristom. Rugam Cheliili ca la microfon la radio, da, ghivă. Bună ziua și chinii ne aflăm frați și surori de Slobozia cu vrare și cu dor, că se auasă amintă pareia Steaua de Dor, cu în cap cu iertatul Dumitru Carniciu, prezidentul Asociației Generale de Slobozia, de adun cu poeta Chira Iorgoveanu Hansu, cu iertatul profesor Vasil Barba, cu iertatul George Papacu, cu iertare lui George Vrană, cu iertatul George Papacu și mulți alții. Era una fucurină apreasă aua, anda vâna Dumitru Carniciu. Ne aflai aseara și numai așa seara de 2 ani de țării de abonat și aua Slobozia, mi-aflu în Zămusescu cu Cociu Carniciu, ți era cu ațea parei Steaua de Dor și lipseaște vârnul a estul Niclu, nu, suluțăm alarmul, scalcă pe torlul apareiei Steaua de Dor, pățea înșat în nuntă armânească. Dar să nu agreșim limba, să nu agreșim adresele armânești, în răspunsele de oameni, nu chiar armânana să ne ținem identitatea. De mulți ani cu ori sărbătoarele de Crăciun și anul nou. Tora, Crăciun Viorel, Hai să vorbim și acum zic așa. un spectacol. Crăciun Viorel, reprezentantul a Consiliului Tinerilor Armâni. Hai, ceva. Iertați că și oameni dar și nu mi așteptam să-ți răspund. Vreau să zic mai și un lucru, de fapt, știți că mai importantul lucru este să țineți limba, să învățați limba armânească. Asta este cel mai important lucru și aici este lucru să învățăm armânește. Aici este lucru aproxim și noi să ajungem la București, în special că noi, că nici noi nu știm să zburăm foarte bine armânește, dar e mai importantul lucru. Și doar vă așteptăm că știți, veniți București și ne aflăm acolo. Iori Jucaru, de la Radio Macedonia, pe Radio Macedonia, v-ați vedea de toți armânii de Iusidor. Și ora, v-ați dăm cale spectacolul nostru, să intrăm,